majoritatea acestor lucruri. Un pacient care hotărăște că pentru această boală merge să opereze în străinătate, plătește sume imense, încă o dată, în spitale care să poată beneficia de aceeași operație făcută aici de nu știu câte ori mai ieftin. Sigur, poți opera diferit, nu poți opera diferit. Domnule profesor, doctor, apropo de cancerul de esofag, am văzut un reportaj pe unul din canalele vocaționale internaționale, care este difuzat și în România, și un bolnav cu cancer de esofag a reușit să trăiască și an bun după operație, din stomac i-au făcut esofag. Ați avut și în România astfel de cazuri? Hai de mine, deci... Deci se practică, am rămas uimit, se extirpe în totalitate, au dispărut celulele canceroase și din stomac, o bucată care s-a refăcut, a fost foarte interesant reportajul, efectiv am rămas entuziasmat. Vedeți și mă gândeam, oare în România este posibil? Deci vedeți dumneavoastră, acesta este păcatul foarte mare, al faptului că nu doar că nu că doar nu se știe că aceste lucruri se întâmplă, ci din potrivă ele sunt obtuze pentru populație și pentru prezentările care se fac. De asta ani de zile am refuzat, până am devenit rector al universității, să dau interviuri la mass media. Trebuie să spun foarte clar, pentru că n-am dorit efectiv ca să ajungă să se transforme într-un maglavit, un asemenea interviu. N-am dorit niciodată și n-am fost capabil niciodată să mă duc la un post de televiziune să spun, știți, haideți la mine că eu fac treaba asta și o fac foarte bine. N-am văzut doctor care să meargă la interviu să spună, știți, eu sunt chirurg, eu operez acest lucru, mie mi-a mai murit și pacient sau am avut complicații. Deci toți cei care s-au pozitivă. De ce am spus acest lucru? Pentru că ceea ce spuneați dumneavoastră de acel lucru vocațional, un cancer de esofag nu ajunge în condițiile actuale să ducă la o supraviețuire pe termen lung decât pentru un număr foarte mic de persoane care sunt prinse în stadiul de început al bolii. Marea majoritate a cancerilor de esofag pe care noi le operăm sunt cancere care ajung în stadii foarte avansate. Ori din punctul acesta de vedere, ajunge să discuți că ai vindecat un cancer de esofag, este o poveste extrem de interesantă. Într-adevăr, faptul că oferi unui bolnav cu un cancer de esofag șansa de a ajunge să aibă o calitate a vieții până în momentul în care boala prin evoluție îl duce către exit, adică către deces, e un lucru extraordinar și pentru asta merită să facem tot efortul pe care îl facem cu acești pacienți. Deci, în cancerul de esofag sunt mai multe centre în țară care operează cancerul de esofag, în care folosesc pentru substituția esofagului, adică pentru a ajunge să înlocuiești distanța dintre faringe și stomac. Se poate utiliza stomacul, deci depinde de localizarea cancerului pe esofag, stomacul pacientului, se poate utiliza colonul, deci intestinul gros al pacientului pentru aceste lucruri, sau pentru situații care sunt speciale, cum sunt cancerele care sunt în regiunea gâtului, da? Care țin de faringe și de începutul esofagului, se pot face transplante, ca și transplantul eficaz, se transplantează un segment de intestin subțire care înlocuiește segmentul respectiv după ce tumorul a fost extirpat. Iar acest lucru... Și în România? În țară la Cluj îl fac eu. Deci acest lucru este... Acest lucru îl fac nu de acum. Deci în România primul transplant de jejun pentru povestea asta l-am făcut în 1989. De la persoane decedate bănuiesc se face transplantul, nu? Acestea sunt autotransplante. Care nu mai au șansa. Sunt autotransplante, adică de la pacientul care are boala se prelevează pentru că altfel ajungi în probleme de imunologie, de imunosupresie și de alte probleme de rejet. Dar în condiții în care prelevezi segmentul de intestin de la pacient și îl muți în regiunea cervicală și îi asiguri viața prin coastele sub microscop a vaselor de sânge în zona respectivă, acest pacient va ajunge să meargă mai departe, să trăiască, fără să simte că a avut încă o dată o înlocuire cu un organ aparținând al cuiva. Domnule rector, nu vă simțiți câteodată așa prea responsabil, sau nu responsabil, nu-i cuvântul bun, prea încărcat cu atâta putere pe care, iată, v-a dat-o Dumnezeu de a vă juca, între ghilimele, cu viața omului. Adică nu v-a copleșit, asta e cuvântul corect, cred că, nu v-a copleșit această putere pe care, iată, vă dă Dumnezeu sau poate altcineva pentru a-i reda viața unui pacient ajuns în mâinile dumneavoastră. Unde ați găsit stăpânirea aceea de sine, acel sânge rece necesar, evident, pentru a putea să lași deoparte? Sunteți om și dumneavoastră, aveți familie, aveți probleme, sunt sigur că o răceală banală, spre exemplu, vă poate scoate dintr-o operație. Sau o problemă acasă cu copiii, sau cu soția, sau cu serviciu, sau se sparge o conductă. Bănuiesc că și medicul e om înainte de a fi medic. N-au fost asemenea momente când ați fost nevoit să fiți înlocuit și să fiți copleșit. Asta e mai ține de psihic, mai grav, poate să fiți copleșit de acea putere și să vă simțiți incapabil din punct de vedere al fizicului, să simțiți că mâna începe să tremure și nu se mai poate face operația în ziua respectivă.
Deci, în primul rând, ești om, așa cum spuneți. Ca să o iau pe încoată o latură a glumei legată de întrebarea dumneavoastră, vreau să spun că circulă în general printre chirurgi o vorbă. Care este diferența dintre Dumnezeu și chirurg? Iar răspunsul este: Dumnezeu nu se crede chirurg. Cu alte cuvinte, de foarte multe ori în situația în care noi ne ducem viața, suntem puși efectiv a alege într-o fracțiune de secundă sau în timp foarte scurt, să ajungem să avem decizia despre ceea ce înseamnă viața unui om. Dacă nu ajungi să ai stăpână de ține de sine, dacă nu ajungi să-ți gândești obiectiv lucrurile și dacă nu te poți concentra pe ce ai de făcut, indiferent de probleme care sunt conexe de jur împrejur, atunci e mai bine să nu te faci chirurg. Pentru că absolut tot ceea ce înseamnă chirurgia nu este un lucru care ține de manualitate. Deci se spune în general, du-te la chirurgul respectiv pentru că are mâini foarte bune. Mâna nu este condusă de mână în sine, ci e condusă de minte, de capre, de tot ceea ce înseamnă povestea asta. Dacă nu există asociere între cele două elemente, niciodată un chirurg nu va fi un chirurg adevărat. Vorbeați despre probleme personale. Sigur că toți avem probleme personale, dar în momentul în care ești în sala de operație și în momentul în care ai concentrarea maximă pe elementele importante ale operației, totul dispare de jur împrejur. Trebuie să fii acolo pentru acel om. Cum pentru vă relaxați? Gest? Cum intrați în acea zonă crepusculare, zic eu, în care v-ați detașat de tot și aveți nevoie de o relaxare pentru a veni această stăpânire. Vedem în unele seriale că unii medici vorbesc între ei de cu totul și cu totul altceva decât de actul medical și e o metodă, probabil, pentru ei de a fi foarte relaxat și stăpâni, totuși stăpânind la maximum problema pe care o au în față, adică un corp deschis, bisturiul care trebuie să-l ceară și mai departe. Dumneavoastră, ce metodă aplicați? Pentru a învăța pe cei care vor să părăsească România să aplice eventual și ei pe asta, dacă li se potrivește, evident, deci, și să nu mai plece. Lucrurile acestea sunt individuale și nu asta este rezultatul. Nu e o rețetă. Fiecare ajunge să învețe stăpânirea de sine într-un fel oarecare. Eu am învățat tot trecând prin foarte multe lucruri, nu doar ca medic, ci și în afara profesiei de medic. Am ajuns treptat la, să-i spunem, această plină care îmi permite ca, indiferent de gravitatea situației, să știu un singur lucru. Dacă eu îmi pierd cumpătul în acel moment, toți cei care sunt în jurul meu vor intra în panică. Ca urmare, sunt obligat, indiferent de starea mea, să dovedesc întotdeauna că stăpânesc situația și că pot să o scot la capăt. În general, prin această metodă, izbutești să-ți aduci puterea de care ai nevoie pentru a ajunge fiind responsabil față de pacient, în primul rând, și față de oamenii care te ajută în al doilea rând. Deci, practic, ești în situația în care de atitudinea ta depinde de foarte multe ori viața și inclusiv capacitatea celorlalți de a merge mai înainte în profesie. Se leagă oarecum de răspunsul dumneavoastră următoarea întrebare. Considerați că un manager bun de spital este nevoie în continuare să fie neapărat din mediul medical sau poate fi un manager pregătit de o facultate de management? A fost o discuție, s-a lăsat deoparte, dar iată o readuc în discuție, de aici, de la Bistrița. E foarte important ca un manager de spital să gestioneze ca lumea lucrurile, dar fără să ajungă să uite că medicina nu este strict economie. Deci, atâta vreme când ajungi să faci gestiune, să pui egalitate între banii intrați și banii ieșiți, aceasta nu mai este medicina, ci este efectiv un arbore economic în care dacă managerul care judecă strict acest aspect ajunge, își dă seama de faptul că n-ar fi dorit niciodată să gândească în acest fel. Deci medicina în momentul de față nu poate fi pusă, nu poate, e nevoie de constrângere economică, e foarte clar, pentru că sunt costurile foarte mari, dar medicina nu poți judeca efectiv după eficiența economică, ci după efectiv capacitatea de a ajunge să aducă societății, comunității în care trăiește, acea stare de încredere, de relaxare, dacă doriți, de capacitate de a-și duce viața normală înainte într-o stare de bine, știind că dacă ajunge să fie un necaz cât de mic, au unde să ajungă, are cine să-i ajute și are cine să fie alături ca speranță. Pentru că în momentul în care aceste lucruri nu le ai și speranța ajunge să moară, ai pierdut tot. Și atunci vă întreb, oare nu ar fi necesar, poate este și greșesc eu, un sistemul de învățământ românesc, sunteți rectorul unei universități care pregătește medici, să existe în anii terminali pentru cei care doresc să urmeze cursul, să fie un opțional, management de instituții medicale. Poate există, poate nu. Există masterate în universitate. Dar